În Pozoră tai. Irina? Păi fac aia să le cum am prin Pozoră ta. La Pozoră ta e așa. M-a întâlnit, dar crezi parcă am, tu steaua și Cluj, Bistrița, să le zic Pozoră ta pe ghiță. O să mai vii înapoi? Da. Bun. Am venit la Târgu Mureș. A, de la Târgu Mureș și pe unde ai ajuns? Dacă voia pe Iași pe Fantastic. Pleacă, Roma nu e. Hai pe Roma, nu pe Bistri. Are pe Bistri să doamne, ia. Dar ce să facă pe munții aia de ce să face? Sunt frumos, dar trebuie timpul de... De ce, mă? Nu mai sunt, ce nu știu. Chiar ce nu.